Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi vom vorbi despre ceapă egipteană sau ceapă umblătoare, așa cum se numește ea în popor. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Ceapă egipteană seamănă cu ceapă normală, ceapă obișnuită, însă există câteva deosebiri între aceste două tipuri de ceapă. Ceapa egipteană poate crește de la 6 până la 8 ani în același loc. De aceea, atunci când alegem locul în care vom planta această ceapă, trebuie să fim foarte atenți ca pe viitor această ceapă să nu ne deranjeze. De aceea, dacă aveți grădini mici sau medii și nu doriți să plantați foarte multă ceapă egipteană, atunci puteți să o plantați undeva pe marginea grădinii, acolo unde ea nu deranjează pe nimeni. Și dintr-un singur bulb plantat va crește o tufă întreagă. Ea se înmulțește prin divizarea bulbilor și de asemenea prin bulbili aerieni. În al doilea an după plantare, ceapa egipteană va forma tije florale, însă pe aceste tije nu se vor forma flori, ci se vor forma direct bulbili aerieni care se vor recolta în luna iulie-august în funcție de vreme și de clima pe care o aveți dumneavoastră și apoi acești bulbili aerieni se pot planta și din ei de asemenea veți obține plante mature și din care vor apărea tufe întregi care de asemenea vă vor bucura cu frunzele lor bogate și frumoase. Bulbii acestei cepe nu sunt mari, de aceea ei nu prea se consumă. Această ceapă este apreciată pentru partea verde, adică pentru frunze, care sunt foarte verzi, bogate și crocante. Ceapa egipteană rezistă la frig și, atenție, ea poate fi verde pe parcursul întregului an, dacă iarna nu este foarte frig. Dacă, de exemplu, iarna este moale, așa cum este și la noi, atunci și în luna decembrie, ianuarie, februarie puteți să aveți ceapă verde și acest lucru este nemaipomenit. Atunci când o recoltați, puteți pur și simplu să rupeți frunze, de câte frunze aveți nevoie dumneavoastră, sau puteți să scoateți plante întregi cu atenție ca să nu deranjați celelalte plante care vor rămâne să crească în continuare. Și iată așa se cultivă ceapă egipteană. Este foarte ușor, ea nu este pretențioasă, ea crește în absolut orice tip de sol, doar un singur lucru de care trebuie să aveți grijă, ei nu-i place ca apa să stagneze în jurul bulbilor, pentru că, la fel ca și ceapa obișnuită, la fel ca și usturoiul și alte plante care se înmulțesc prin bulbi, de exemplu lalele, narcise și alte plante, nu îi place atunci când apa stă în jurul bulbului, pentru că acest lucru poate duce la putrezirea bulbului. Ceapa egipteană nu este pretențioasă nici față de apă, ea se poate uda de 2, 3, 4 ori pe sezon, dar normal, dacă o aveți în grădină, o puteți uda atunci când udați roșii, ardei, vinete și alte culturi. O udați și pe ea. Important este ca solul să fie umed în permanență, nu-i place când este când umiditatea este foarte crescută și de asemenea nu este bine când ea se află într-un sol uscat o perioadă mai lungă de timp. Așa că trebuie să aveți grijă, o puteți mulci cu un strat gros de mulci din paie, fân, frunze sau alte materiale organice pe care le aveți dumneavoastră și în așa fel o veți proteja solul de deshidratare și de asemenea veți proteja ceapă de buruieni. În acel loc nu vor mai crește buruieni. De asemenea, dacă vorbim de lumină, ea nu este pretențioasă față de lumină, ea poate crește atât la lumină cât și la semi-umbră. Ea poate crește și la umbră, însă aveți grijă să nu o plantați la umbră totală, adică în acele locuri unde umbra este pe parcursul întregei zile, pentru că ea va crește foarte slabă, subțire și nu vă veți bucura de frunze frumoase și bogate. Ceapa egipteană se poate planta atât toamnă cât și primăvară. În literatură de specialitate se spune că ea se plantează în jur de 15-20 septembrie, însă vă spun din propria mea experiență. Ea se poate planta până luna noiembrie, dacă ne permite timpul, dacă ne permite vremea și solul nu este înghețat și de asemenea va trebui
ea va avea nevoie de vreo 2-3 săptămâni ca să se înrădăcineze până la venirea frigului. Însă, în ultimii ani, iarna la noi nu prea vine sau vine dar cam în luna februarie și atunci, până în luna februarie, ea cu siguranță va avea timp să se înrădăcineze și să fie pregătită de iernare. De asemenea, ea se poate planta și în luna februarie-martie, dacă solul nu este înghețat. Ceapa se poate înmulți atât prin bulbii din care se află în pământ, cât și prin bulbile aerieni, despre care am vorbit mai devreme, sau prin divizarea tufei. Dacă, de exemplu, aveți o tufă foarte mare, puteți să o despărțiți și să formați câteva tufe mai mici și le plantați înapoi și ea va crește în continuare. Este foarte ușor, ea nu este pretențioasă, nici nu suferă foarte mult la astfel de stres atunci când o transplantăm. Important este să avem grijă ca ea să aibă tot ce trebuie, ca solul să nu fie foarte sărac. Dar dacă doriți, primăvară puteți să, atunci când apar câteva primele frunze noi, atunci puteți să fertilizați cu macerate din bălegar sau din găinat sau din iarbă, iar în a doua jumătate a anului, așa cum am spus mai devreme, atunci când se formează, mai ales atunci când formează bulbilii, atunci puteți să fertilizați cu apă cu cenușă. În cazul acesta vom avea nevoie de un pahar de cenușă la o găleată de apă fierbinte, lăsăm așa să se infuzeze timp de 24 de ore și apoi folosim câte 1 litru per plantă. Așa calculați și dumneavoastră câte tufe aveți și de câtă soluție veți avea nevoie. În cazul acesta nu este nevoie să fertilizăm în fiecare săptămână, ea va crește foarte bine. Va fi de ajuns să o fertilizăm o dată primăvară și o dată vara, adică în iulie spre august. Și în cazul acesta frunzele vor fi foarte bogate și la fel și bulbilii vor fi mai pregătiți pentru plantare dacă îi vom recolta și îi vom planta. Dar bulbilii se pot consuma de asemenea, ei au un gust de ceapă obișnuit, doar că acesta este mai concentrat. Dragi prieteni, acesta a fost materialul de azi. Sper că am reușit să răspund la întrebările dumneavoastră legate de cultivarea cepei egiptene. Sper că acum v-ați lămurit cum se recoltează, când se recoltează, cum se plantează și cum se îngrijește această ceapă. În general, ce pot să spun, este o ceapă care nu necesită mare efort din partea noastră și care merită cultivată la noi în grădină. Pentru că dacă o avem la noi în grădină, atunci din primăvară până în toamnă târziu ne vom bucura de ceapă verde. Așadar, vă aștept în comentarii, ca de obicei, cu întrebări și cu sugestii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. Ne vedem data viitoare, la revedere!